5 fotbaliști care au murit tineri. Numărul 5, Chic Tiote, a murit la 30 de ani în urma unui presupus atac de cord în timpul unui antrenament cu Beijing BG în 2017. Fostul jucător al lui Newcastle era admirat pentru dedicarea sa. Dispariția sa a afectat profund lumea fotbalului, în special în coasta de Fildeș. Numărul 4, Marc-Vivien Foe, a murit la 28 de ani din cauza cardiomiopatiei hipertrofice în timpul unui meci din Cupa Confederațiilor FIFA dintre Camerun și Columbia în 2003. Acest moment tragic, transmis în direct pentru milioane de oameni, rămâne întipărit în memorie. Numărul 3, Diogo Jota, fotbalistul portughez de 28 de ani care a jucat pentru Liverpool, a murit tragic într-un accident de mașină în Zamora, Spania, pe 3 iulie 2025. Moartea sa a șocat fanii fotbalului și a pus capăt prea devreme unei cariere strălucite. Pier Mario Morosini a murit la 25 de ani în urma unui presupus atac de cord în timpul unui meci din Serie B dintre Livorno și Pescara în 2012. Serviciile de urgență au încercat în zadar să-l resusciteze. Italia i-a plâns pierderea. Numărul 1, Albert Ebose Bojongno, a murit la 24 de ani după ce a fost lovit de un obiect aruncat din tribune în timpul unui meci în Algeria în 2014. Moartea sa a stârnit indignare și a relansat dezbaterea privind siguranța pe stadioane.